Și ce fac acești oameni? Pentru că vor să-și asigure dominanța, influența, controlul sau să-și mențină poziția după ce au dat cu stângul în dreptul. Vor începe o campanie de calomniere a ta. Vor țese minciuni penibile, dar sunt capabili și de asta. Și tu s-ar putea să te sperii dacă nu ai o experiență vastă de viață și să spui dacă vor fi crezuți, dacă intrigile respective vor duce la niște consecințe negative pentru mine. Și eu am să-ți spun acest lucru. Oricât întuneric ar încerca cineva să arunce în tine, într-o lumină, nu se va întâmpla nimic. Lumina va lumina întunericul. Întunericul nu are puterea să stingă lumina. Face parte din viață să ne întâlnim și cu oameni care, din păcate, au niște probleme foarte grave nerezolvate. Au trăit în familii toxice cu modele parentale greșite, în care nu s-a înțeles clar cine e bărbatul, cine e femeia, ce are de făcut doamna, ce are de făcut domnul, care sunt responsabilitățile copilului și au suferințe adânci. Și când găsesc o persoană care, prin contrast, le arată că există și alte opțiuni în viață, le activează durerea de sub preș, dar din păcate ne dându-și seama că nu oglinda îți dă sentimentele, ci sunt ale tale, le-ai încuiat acolo și n-ai făcut o viață întreagă nimic în privința lor, vor să se răzbune, să găsească un țap ispășitor, că e mai ușor să crezi că cineva îți face rău decât să-ți dai seama că îți faci singur acel rău. Și chiar e nevoie de multă cultură psihologică pentru a înțelege ce e o traumă, câte ai, cum se rezolvă. Ce vreau să-ți spun este că ești 100% în siguranță. Și de ce? Sunt mai multe motive. În primul rând, cine se ocupă cu împroșcatul gunoiului în alții, când va termina războiul cu tine și dacă nu îi dai vreo importanță, îl va termina că nu are public, va trece la o altă persoană și va face același lucru pentru că este un tipar. Îi este caracteristic. Să nu crezi că se va începe cu tine și va termina cu tine. Această răfuială nesolicitată de nimeni. Pe de altă parte, dacă tu ești o persoană matură, echilibrată, stabilă, care ai adus multă valoare în societate și când contribui cu mult, vezi oglinzi de recunoștință în fața ta, vezi oameni care te validează și ești plin pe dinăuntru, pentru că ai făcut mai mult pentru societate decât să trăiești într-un cerc foarte mic și să ataci ba pe unul, ba pe altul, să bârfești ba pe unul, ba pe altul, iar tu vei merge mai departe cu proiectul tău, cu contribuția ta și societatea va înțelege cine anume cei. Dar în momentul de față sunt bătălii nu doar la nivel de grupuri și grupulețe, sunt bătălii la nivel de societate. Sunt bătălii purtate de oameni care nu pot să stea pe picioarele lor și mereu vor fi presiuni ca cineva să ia de la tine ceva ce ar trebui să genereze pe cont propriu și microcosmosul este doar o reflectare a macrocosmosului. Oamenii pot încerca să te zgâlție, să te zdruncine, să
pot încerca să-ți facă rău, dar armonia interioară, pacea, fericirea, mulțumirea nu îți pot fi smulse, doar le poți ceda. Prin urmare, fă activitățile care îți dau o stare interioară de bine. Că e vorba despre meditație, că e vorba despre a face mișcare fizică, despre a cultiva un hobby, nu are nicio relevanță. Continuă să fii cum ești. Dacă cei din jurul personajului defăimător sunt de asemenea mărunți, mental, spiritual, emoțional, social, în cazul acesta tu nu ai nevoie de aceste persoane. Nici măcar de așa zisul tău iubit, care nu-i capabil să te cunoască nemișlocit și să-și dea seama cine, ce reprezintă. Și în cazul acesta ți se face un mare bine. Noi nu venim pe această planetă să demonstrăm cine suntem, cum suntem, venim aici în primul rând să cultivăm o stare frumoasă de bine în interior. Și în felul acesta vei reprezenta un model demn de urmat și de către alții. Vei fi acel deschizător de drumuri spre lumina noastră interioară, spre frumusețea noastră interioară. O persoană nu devine urâtă doar pentru că tu nu te suporți pe tine și vrei să îi faci pe alții să creadă că e urâtă. Ok, poți convinge niște persoane că o ființă extraordinară este oribilă, dar persoana va rămâne precum este. Nu poți să iei de la nimeni ce are cu adevărat. În schimb, însă, va veni ziua în care faptele tale se vor întoarce împotriva ta. Și având în vedere că n-ai niciun instrument de vindecare personală, nu va fi foarte ușor pentru tine. Îți mulțumesc foarte mult pentru că m-ai urmărit. Sunt convinsă că ai înțeles ce am spus aici, pentru că eu cred că face parte din viața umană să ne intersectăm și cu așa ceva. Și tot din viața umană face parte să triumfăm. Și dacă tu ești victima unei persoane de genul acesta, nu ești victimă. Tot ce trebuie să faci este să te întorci în trecut, la niște amintiri pe care le ai despre situații similare în care s-a mai întâmplat ceva de genul acesta și ai triumfat. Nu vei rămâne în această mocirlă creată de o persoană cu care tu nu vrei să ai nimic de a face. Reputația ta poate fi târâtă pentru o scurtă perioadă de timp în acea mocirlă, dar nu tu. Nu poți să faci dintr-un sfânt un demon, nu poți să faci dintr-un demon un sfânt doar pentru că dai din gură. Ok? Oamenii rămân așa cum sunt. N-ai pierdut nimic, păstrează-ți calmul, mergi mai departe cu ceea ce e benefic pentru tine. Dacă pierzi jobul, nu te-au meritat cei care te-au angajat. Dacă iubitul tău, soțul tău se desparte de tine din cauza respectivului sau respectivei, nu te merită. Și încearcă să-ți dai seama că uneori beneficiile pe care le avem, darurile pe care le avem, dacă sunt retrase din motive corecte sau incorecte, nu înseamnă că ne vom alege cu o pierdere majoră. Înseamnă că ursulețul mic a fost scos din colecția ta de jucării, deoarece urmează unul mai mare pe care Dumnezeu vrea să ți-l ofere. Îți mulțumesc foarte mult pentru că m-ai urmărit. Dacă ai ceva de completat la ceea ce am spus, poți să mă contactezi. Chiar sunt curioasă de povestea ta. Și ești bine. Tu ești bine pentru că tu nu inițiezi chestii de genul acesta. Ok? Tu ești bine, tu ești ok, tu vei fi ok
lasă-i pe oamenii aceștia care stârnesc probleme în societate să sape cursele în care tot ei vor cădea în cele din urmă. Îți mulțumesc pentru tot, numai bine, pe curând!